privește pe pești, sper să nu ne înjure, da? Nu, că am contracte 5 minute pentru fiecare zi. Ei vor fi antrenați în grupuri de prieteni, în gașca de la birou, ca să zicem așa, gașca. Și în competiție cu ceilalți. Da, pentru că a trebuit să scriu ca să... Că așa mi s-a spus, că noi grup... Bun, zic, atunci hai să mergem să scriem despre gașca de la birou, că e o gașcă. Toată lumea va biserici și bisericuțe, asta e. Își vor dori să obțină noi competențe pentru a-și putea promova realizările în compania în care lucrează. Vreau să spun că și peștii sunt extrem de creativi. Poate... cel mai creativ dintre semnele de apă, dacă scorpionul este cel mai senzual și știe să facă bani, peștii sunt cei mai creativi, sunt artiști. Foarte mulți artiști și, dacă ați observat, foarte mulți actori sunt pești, dacă te uiți în... ăștia vor fi în această vară avantajați. Ei, lor li se va ridica, ca să spun așa, mingea la fileu, pardon de cacofonie. Vor face totul ca să se mențină în formă, vor convinge un prieten sau își vor cumpăra un câine pentru plimbări regulate, se atașează cu foarte mare repeziciune de animale, în special animale mici, deci o pisică, un câine, dar câinele le-a sugera să-l ia. Se pot bucura de drumeții la sfârșit de săptămână, de excursii pe bicicletă, de echitație, își pot perfecționa tehnica la schi, că se practică schiul pe iarbă, din ce am văzut la Sinaia. Deci nu e nicio surpriză. Se pot abona la o sală spa, le place apa, ca oricărui semn de apă. Ăștia sunt, cum să spun, dăruiți să se miște ca peștele în apă. Știi? Dar nu uitați că Jupiter, care intră în leu, este și stăpânul lor. Jupiter stăpânește două semne, săgetătorul și peștii. Deci, în mod normal, deși este o relație de tensionată, să spunem, între semnul pești și semnul leu, totuși, tranzitul lui Jupiter prin pești ridică o problemă care ține, dacă vreți, în vara asta de moralitate, de atașament, de oare fac bine că m-am lipit chiar atât de mult, n-ar trebui să mă desprind, deci încep să se gândească ei, să-și pună întrebări, ceea ce este un lucru extraordinar. În schimb, dacă sunt într-o pasă proastă și te duci acum la un asemenea pești și dai, da, am văzut cine e, și dai o țigară, să spunem, cu ceva, ce? Alunecă cu foarte mare ușurință pe panta viciilor, că este drog, că este fuma, că este cafea. Deci aici trebuie avut alcoolul, marile lor probleme. Dacă reușesc să se-și găsească un grup de prieteni în care ei să se simtă ei, să nu aibă probleme de identitate deci personală. Deci au curiozități în zona viciilor, nu? Da, ei sunt cei mai sensibili la așa ceva. Și orice destabilizare emoțională îi poate aduce în această situație. Totuși, când sunt iubiți, sunt alt timp, sunt foarte extrem de creativ, repet, și când sunt implicați într-o relație, preferă să creeze. Și ați văzut că dau lucruri extraordinare, mai ales dacă e creator de artă. Ca și sănătate, vă spuneam, aici este marea problemă la care trebuie să aibă grijă, la aceste așa zise vicii, dar revenind ca și ceilalți, și ei trebuie să se hidrateze, și ei trebuie să aibă un somn regulat, și ei trebuie să aibă o alimentație regulată, cum au și ceilalți. Și apropo, dacă sunt obosiți, sunt poate printre puținele semne care recurg la medicamente pentru a se odihni. Atenție, foarte mare. Am înțeles. Vă mulțumim foarte mult.